Sunt libere toate, am da? Înțeles. Bun. Da. De asta v-am întrebat. Dacă ai cinghirul tău, nu, dar v-am întrebat să nu avem surprize, că dacă vreau să le iau pe ăla, să fie rezervat sau ocupat. Noi l-avem, avem cinghirile noastre. Nu, am întrebat. Am întrebat doar așa. Am întrebat. Să mergeți la mașină fiecare. Gata. În speranța că vor prinde un loc bun în târgul din Drobeta Turnu Severin, unii ciobani au venit din județ încă de aseară și au format cozi de sute de metri cu mașinile în fața pieței. Ei au stat mai bine de 12 ore, iar mioarele în remorci, gata de sacrificat. Oamenii și-au pierdut răbdarea și spun că nu au fost informați cu privire la documentele pe care trebuie să le prezinte pentru a avea acces în piață. Ne mulțumim, Doamne, că nu mai pot. Nu am dinți în gură și ne mâncat de aseară la 8 sau aici. Aia. Mânci acum carne. De ce nu vă permite și dumneavoastră accesul înăuntru? Păi uite, nu ne permite să până când de drumul acum. Vă dau drumul acum să intrăm și noi ce să vedem. Aveți mulți miei de vândut? E, avem 100 și ceva. Cât o să fie kilogram? Cât o fi și o rupează, da, este. Ce să face? Că nici noi nu putem să luăm pielea după om. De seară de la ora 9. De ce ați venit de seară? Să prindem locuri, că târgul este foarte mic și asta e situația. Dacă nu vindem miei de Paște, nu-i mai vindem. Câți miei aveți? La un preț foarte mic. 150. De bucăți. Știți când o să se deschidă? Nu știm. De la ora 5 azi dimineață. Deci așteptăm ca să intrăm la piață. Deci asta vreau și noi, să fim informați cum trebuie să operăm în acele acte. Deci ne doream de la început să vină cineva și să ne spună la autoturisme cum vine cu marfa, ce trebuie să operăm în acele acte. Pentru că acum nu mai e cum a fost odată și să vedem cum suntem și noi verificați la acte. De aseară, de la 8:30. De ce ați venit de aseară? Păi am venit ca să ocupăm și loc și cu marfa să o vinde. Aveți mulți miei? Avem. Nu la noi. Astăzi avem 10 bucăți pentru început. Cum credeți că vor fi prețurile? La 20 de lei. Sperăm să fie. Dar știți când o să se deschidă? Stăm și așteptăm. Așteptăm când se desfac porțile. Pe unde mergem, numai porți închise avem. Sunt oameni aici veniți de ieri, dar ei n-au probleme că ei stă pe scaunile lor frumos și noi, poporul, trebuie să ne de-abia supraviețuim. În cele din urmă, porțile târgului s-au deschis, iar medicii veterinari, polițiștii și reprezentanții târgului au trecut la verificarea documentelor producătorilor. Trebuie să completăm și aici. Denumirea produsului. Bucăți, cantitatea, câți ai? E prima zi și vedem. 10. 10, trece aici 10. Bun. La sfârșit câți vei vinde și o calitatea mai... Drobeta Turnu Severin? Da. Bun. Să vă copeșesc, că trebuie completată. 5, 3, 2. Da. Liber, Costea. Programul a fost afișat de ieri, pe poartă. Noi, astăzi, la ora 9, am avut echipa de medici de la DSV, care a autorizat târgul, vedeți că am documentele în mână, să le ștampile și să le dăm aici, să le avem pentru orice eventualitate. Și începând de astăzi, până sâmbătă, la ora 14, se sacrifică miei și se vând pentru populația municipiului Drobeta Turnu Severin și alții, dacă vin. Deci, avem toate condițiile, s-a constatat că sunt îndeplinite conform legii sanitar-veterinare și putem să sacrificăm miei. Târgul Veteran este singurul autorizat din municipiu pentru comercializarea mieilor, astfel că ciobanii speră ca acum să scoată profit din vânzarea lor. Spun că prețurile vor porni de la 20 de lei pe kilogram, dar se poate negocia în funcție de abilitățile cumpărătorului.